Dintre oamenii politici pe care îi cunoașteți, pe care l-a susține? Nu-i suport pe niciunii. Din ce cauză? Păi, este evident din ce cauză. De la nivel local, Și local și național. pe Cătălin Drăgușanu, Piatra Neamț. Național? Național, nu am. Nu cunosc pe niciunul, nu știu. La nivel local? Lutăricianu. Și la nivel local? Local aici, Luchitic. De ce? De ce? Mi se pare eu cel mai corect dintre toți. Sunteți mulțumit de actuala clasă politică? Nu, în general nu sunt mulțumit, dar asta e situația, ce să facem? Sperăm, trăim cu speranța că va fi mai bine și să vor veni și alții mai buni, mai Ce tineri, înseamnă alții mai buni? mai tineri, cu altă viziune, cu altă claritate, cu altă concepție. Credeți în schimbare? Cred. Dintre oamenii politici pe care îi cunoașteți, pe care l-a susține? Momentan niciunul. Sunt dezamăgită în totalitate de toți. Din ce cauză? Datorită nivelului de trai. Pentru că, vedeți cum, muncim, nu avem mai nimic, nu avem economie, nimic. Dintre oamenii politici pe care îi cunoașteți, pe care l-a susține? Sincer, niciunul. Din ce cauză? Pentru că nu văd ceva să se întâmple în țara asta să facă ceva. General, că ies, să ne adune și pe noi. Băi, ia să vedeți, lumea nu are nicio părere de spus. Păi nu te ascultă nimeni. Ce să mai lungim? Că exact acum, în spate la mine, aici se face la parcare. O venit primarul, ăla Andala, nu ascultă pe nimeni. Au venit de la el șmecheri de ăștia care se ocupă cu arhitecți, cu arhitectură, cu șmecherii. Păi mă întreabă pe mine, dar eu ce bă, da, eu sunt locatar aici, mai întreabă și tu lumea, cum punem? Vor să pună lăzele de gunoi între mașini acum. Opinia cetățeanului la el la birou acolo, să asculte singur, că pe mine nu, sau pe dumneavoastră, sau oricare. Ați încercat să mergeți la o audiență? Că nu am ce face. Știu că am fost odată pe timpul lui domnul Rotaru, vreau o angajare atunci, că eram încă în șomaj, nu știu. Mai veniți, mai încercați, mai...